Bună seara, stimați telespectatori! Dedic această emisiune unei personalități a istoriei, a culturii, până la urmă a României, pe care l-am numit într-un recent articol Părintele României Moderne. Este un om care ar fi meritat ca acest an să îi fie dedicat. 2017, am spus-o de mai multe ori, trebuia să se numească anul Mihail Cogălnicianu. Pe 6 septembrie s-au împlinit două secole de la nașterea acestui om extraordinar și astăzi, alături de unul dintre cei mai serioși istorici români, voi discuta despre această personalitate fundamentală a istoriei României. Bună seara, domnule Marin Badea! Bună seara și mulțumesc pentru invitație! Spuneam că este un adevărat părinte al României moderne, pentru că lui se datorează, activității sale, îi se datorează un număr impresionant de reforme care au dus la statul modern român. Am trecut în revistă activitatea lui, într-o revistă așa, sumară, să spunem, activitatea politică, activitatea publicistică, activitatea istorică, dar mai ales activitatea lui ca reformator. Ei bine, fiecare dintre aceste puncte, spuneam, dintre aceste puncte de pe listă, ar putea fi pentru oricare mare personalitate a țării noastre o operă de căpătâi a carierei. Pur și simplu, dacă numai un punct din activitatea lui Cogălnicianu ar fi îndeplinit de un om politic de prim rang, nu neapărat actual, chiar și interbelic, chiar și antebelic. Ei bine, acel om ar apărea în lumina istoriei ca o mare, mare personalitate. Ori Cogălnicianu nu are una, are zeci de asemenea lucrări, fără exagerare, și vom vorbi în această emisiune despre realizările sale absolut impresionante. Domnule Marin Badea, dacă ar fi așa pe scurt, dumneavoastră ca un istoric, l-ați citit, ați avut, știu, și, să spun așa, ați făcut și o recenzie operei celui mai mare biograf al lui Mihail Cogălnicianu, Alexandru Zub. Deci, puteți să conturați așa, să schițați o impresie generală, o idee generală despre Mihail Cogălnicianu? Chiar numai o idee generală ar fi absolut insuficientă pentru a caracteriza o personalitate istorică. Și totuși alții au făcut-o. De prim rang. O personalitate istorică strâns legată de ceea ce a fost traiectul dezvoltării moderne a românilor ca popor, ca națiune, care s-a identificat de timpuriu, din fragedă tinerețe, cu unele din aspirațiile fundamentale ale românilor la mijlocul primei jumătăți a secolului al XIX-lea. Respectiv, din momentul în care, la vârsta de numai 16 ani, la studii în străinătate fiind, contura o primă sinteză de istoria românilor publicată în limba franceză, concomitent cu preocupările lui, de pildă, de a identifica pe unde mergea surse de inspirație pentru reconstituirea în perspectiva unei imagini și mai complete despre istoria poporului sau despre istoria națiunii sale. În contact nemijlocit, fără îndoială, cu realitățile istorice din Occident, fiind într-o primă parte a studiilor sale student la Lunéville în Franța, mai apoi în Prusia, la Berlin, în Prusia, într-o perioadă deosebit de frământată și în Prusia, care mergea și ea pe calea unei modernizări, poate mai rapide, dar sigur, în contextul general al Europei Occidentale și Centrale, s-a putut educa pe el însuși într-un autentic spirit modern, spiritul ideilor Revoluției franceze, în spiritul
idei de libertatea omului, de libertatea națiunilor, dar și spiritul reformator, de libertatea spiritului, și spiritul reformator al lui Napoleon, de emancipare întâi de toate a omului, el însuși fiind un spirit totuși cu totul deosebit din punctul de vedere al neliniștei, al căutărilor, al încercării de a vedea mai departe decât orizontul zilelor sale, adică într-un viitor pe care și-l dorea efectiv a fi cât mai propice pentru destinul însuși al națiunii române. Și s-a identificat efectiv, repet, din prima tinerețe, s-a identificat cu aspirațiile poporului român, ale națiunii române, întâi de toate aspirația de unire, de independență, care, pe care le cărora le găsește concretizare, materializare prin o serie întreagă de inițiative culturale, de presă și așa mai departe. Dacă îmi permiteți, eu cred că există o dualitate în vocația lui, în țelul urmărit o viață întreagă. Unul este cel pe care l-ați spus, acela de unire și de independență în gloriosul final, dar cealaltă valență este aceea de dreptate socială și de justiție pentru cei amărâți. El aici are și un antecedent, în sensul că este nepotul lui Costache Cocălnicianu, cel care realizează dezrobirea iobagilor, abolirea iobăgiei din Moldova. Deci avea în familie, după care urmează marea lui operă legată de țărani, legată de țigani, de fluxul de evrei și multe alte chestiuni care duc la ceea ce spuneați dumneavoastră, fundamentele statului român modern. Păi el probabil că a înțeles mai de timpuriu, adică înainte de a se fi trecut prin experiența Revoluției de la 1848, legătura intimă care există între libertatea națională și libertatea socială, între progresul social și progresul național, între emanciparea întâi de toate a țăranilor, dar nu numai a lor, clăcașii din Moldova, clăcașii din țara românească, dar și înlăturarea barierelor care stăteau în calea inițiativelor micii burghezii, așa cum ca trecare se apropia el, chit că așa prin naștere, prin educație și așa mai departe, era mai degrabă nobil, din rândurile micii boierimi. Chiar, mă rog, fiind chiar logofăt, chiar mijlocie. A avut și logofăt în familie, nu? Deci, da. Prim rang al dar boierimi. Alea rangurile aduceau și n-aduceau bani. Ceea ce aducea bani, ceea ce aducea progres, era activitatea materială, de construcție, de creație materială. Ori el a avut parcă în genele sale, dacă ne putem exprima așa, această legătură intimă care l-a ajutat efectiv să descifreze și căile de acțiune pentru atingerea unui obiectiv sau altul, social, național, spiritual, cultural, etc., etc. Asta și în condițiile în care, după adoptarea regulamentelor organice, după retragerea administrației rusești, în Moldova s-a creat o stare explozivă cu totul deosebită în rândurile țărănimii. Ori el, deși copil fiind până la 1834, când a plecat la studii în străinătate, el parcă a receptat ecourile acestor frământări, acestor stări cu adevărat explozive. Și aici s-a întâlnit de minune, după revenirea, după 1840, s-a întâlnit cu un alt mare spirit apropiat, ca să spun așa, aspirațiilor celor mulți ale țăranilor, în primul rând cu Nicolae Bălcescu. Și colaborarea dintre cei doi avea să se, sau colaborarea lui cu Eliade, de pildă,
aveau să-și găsească concretizări dintre cele mai interesante și mai benefice pentru ceea ce erau frământări în societatea românească, atât în Moldova, cât și în țara românească. Asta pe de o parte. Pe de altă parte, aceeași realitate istorică românească, după 1834-35, hai să zicem, după 1839-1840, a făcut ca să se nască o generație pe care nu m-aș fi să spun o generație de aur în ceea ce privește identificarea acelei generații cu exigențele majore, cu exigențele fundamentale ale societății românești. Eu spun chiar o generație de diamant, pentru că toți au fost niște nestemate, niște stânci care au strălucit chiar tot. Tocmai dădeați un citat apropo de această caracterizare generală a lui Octavian, Octavian Goga, îl caracteriza drept un bloc formidabil de stânga. De stângă. Sau caracterizarea... De stângă, să nu se înțeleagă de stânga. Nu, de stângă, stângă. De stângă. Sau caracterizarea altui mare spirit al românilor, al națiunii noastre, marele istorie Nicolae Iorga. Om genial. Și cred că e o caracterizare și cuprinzătoare în ce privește personalitatea lui Mihail Cogălnicianu, dar și concordantă realmente cu ceea ce a fost gândire, aspirație, faptă politică concretă de-a lungul a mai bine de jumătate de secol în istoria modernă, adică într-o perioadă în care a și fost zguduită construcția, ca să zic așa, politico-instituțională a țărilor române și luate chiar în totalitatea lor, celor trei țări, țara românească, Moldova și Transilvania, și reconstrucția de după acest cutremur, de după această explozie, care, dacă nu s-a putut realiza pe calea Revoluției, prin consecințele imediate ale Revoluției, fiindcă, așa cum probabil o să mai vorbim pe parcursul acestei întâlniri, a arătat drumul pe care trebuia să-l urmeze națiunea română ca să-și atingă obiectivele și pe care, sigur, le regăsim precizate în opera lui Cogălnicianu, dar într-o formă și mai concisă, mai clară, mai directă în opera lui Bălcescu, care într-o lucrare tipărită la Paris, Mersul istoriei, Mersul Revoluției la români, putea să spună, și așa avea să și fie, că românii, pentru a-și atinge idealul libertății lor, trebuie să parcurgă două revoluții. O revoluție națională, care să aducă unirea și independența, și o revoluție socială. Prima, cea de-a doua, neputând fi realizată decât după realizarea Revoluției Naționale. Bine, Bălcescu a avut și legătura, mă rog, cel puțin ideatică cu Marx, deci a fost influențat în gândirea respectivă și unii spun că și viceversa, și Marx ar fi fost influențat de unele texte care ar fi ajuns la el, scrise de Bălcescu. Dar mie mi se pare o diferență fundamentală. Sigur, Bălcescu, murind foarte tânăr, nu a avut șansa lui Mihail Cogălnicianu. Totuși, Bălcescu oferă românilor prilejul sau reîntâlnirea cu un mare model din trecut sau unui mare model, pentru că, hai să zicem, trecutul e discutabil chiar, dar modelul este indiscutabil, Mihai Viteazu. Pe când Mihail Cogălnicianu oferă românilor un model dintre ei, îl găsește, îl descoperă, practic, și îl susține pe Alexandru Ioan Cuza, mie mi s-a părut sar de la una la alta acel epitaf de la moartea lui Cuza, mi se pare extraordinar, acea celebră frază că pe Alexandru Ioan Cuza nu l-au prăbușit greșelile sale, ci faptele sale mărețe. Cu
toate că ei se certaseră, cu toate că ei, cum reușește într-o singură frază să spună și că a făcut greșeli Cuza, dar mai ales să preamărească aceste fapte ale lui Mărețe. Și ce mi se pare iarăși fabulos, extraordinar la Mihail Cogălnicianu și poate unic în istorie, evoluția lui permanentă. Depășirea unor faze în care, culmea, a avut succes, deci putea să rămână foarte bine un istoric talentat, pentru că moștenea și din familie, nu? Pentru că îi moștenea pe autorii letopisețelor, îi moștenea pe scriitorii din familia Cogălnicianu. Trece de această fază, devine un gazetar excelent, cu succese, cu tot. Vorbeați de contactul său cu învățătorul Neamului, cu Eliade Rădulescu, contactele de asemenea cu Gheorghe Asachi, celălalt învățător al Neamului. E bine, trece și de această fază. Intră în politică, devine un revoluționar. Dar nu rămâne un revoluționar, cum a fost prea iubitul meu, Cea Rosetti, ci ajunge un om pragmatic, gândește o structură, intră într-o structură de putere. După ce intră în această structură de putere și ajunge la nivel de vârf, alături de Alexandru Ioan Cuza, reușește acea implementare vizionară a reformelor. Ceea ce este fantastic ca un om cu toată cultura și experiența lui Cogălnicianu, totuși este remarcabil, chiar și pentru acesta, un asemenea om, ce viziune teribilă a avut prin reformele sale, începând cu cele despre care a spus și continuând cu codurile civile, civil și penal. Mă rog, își dă seama mai departe de importanța unui șoc pe care România ar trebui ar trebui să șocheze cumva Europa, și încearcă alături de Alexandru Ioan Cuza acel plebiscit în care se impună voința poporului român asupra unui document al marilor puteri. Iarăși este colosal. În fine, reia întreaga activitate și evoluează la nivelul regatului României, ajunge tot așa în poziția de prim plan în care săvârșește acel act care stabilește independența României, practic, este cel nu care ține discursul memorabil și este primul care pronunță cuvintele: suntem o națiune de sine stătătoare, suntem o națiune independentă. E primul român care spune chestia asta. Mai departe, dedicându-și activitatea extraordinară promovării României în ultima perioadă a vieții, promovării României ca un stat de prim rang, ca un stat important în Europa, pardon, și a culturii române prin intermediul Academiei. Deci iată o apoteoză de final, o apoteoză care conturează o carieră, repet, evolutivă, pas cu pas. Cred că este singurul politician care nu s-a cantonat într-un domeniu de reușită. Asta am vrut să spun. Ați făcut implicit o schiță biografică, da, da, condensată, dar cuprinzătoare în același timp. Eu aș vrea să subliniez că Mihail Cogălnicianu și-a lăsat amprenta personalității sale aproape în fiecare dintre mini-etapele vieții sale, care sunt de fapt și ale vieții românilor ca popor, ca națiune. Bine ar fi fost să fie așa. În sensul că, înțelegând exigențele istorice ale neamului său, el a aprofundat întâi de toate din perspectiva cunoașterii o definire foarte exactă, foarte riguroasă, ca și Bălcescu, ca și Ion Ghica, de pildă, da, exact, a ceea ce reprezentau structurile societății românești. De la economia agrară întemeiată pe forța de muncă a clăcașilor, la modul în care se comporta marea boierime și, sigur, în detrimentul progresului istoric al societății, la ceea ce reprezentau, ca să zicem așa, oamenii stării a treia, adică oamenii burgheziei, cei care aveau inițiative în domeniul comerțului, care aveau inițiative, de pildă, în domeniul manufacturilor și a primelor unități industriale, Cogălnicianu însuși fiind unul dintre pionierii industriei ușoare românești prin fabrica de postav de la Târgu Neamț, împreună cu
alți doi coproprietari și care dovedea prin modul cum a conceput o unitatea respectivă un spirit de inițiativă într-un domeniu foarte aspru, cum era economia la vremea respectivă și în condițiile dependenței de poarta otomană și în condițiile în care pătrunsese deja în bună măsură capitalul străin, îndeosebi capitalul austro-ungar și capital britanic, și bineînțeles a știut să își creeze pe lângă el grupuri de oameni de aceeași talie sau puțin sub talia lui, dar înțelegându-se de pildă în ceea ce privește, în ceea ce au fost marile inițiative. Întâi de toate, inițiativele de culturalizare, care însemnau inițiative de conștientizare în grupuri din ce în ce mai mari, în segmente din ce în ce mai mari ale societății, pe care apoi avea să, în felul acesta, să se poată angrena într-o încercare de explozie revoluționară, de eliberare, cum a fost în 1848-1849. Ori, el, prin activitatea de jurnalist, prin inițiativele de a aduce în societate cuvântul scris, care răspândit în societate să fie și cuvânt citit, a contribuit enorm la pregătirea spiritelor, la galvanizarea, dacă vreți, a spiritelor pentru o eventuală reușită în lupta pentru amintitele aspirații sociale și naționale. Așa a fost alăuta românească pe care a preluat-o ca redactor de la Gheorghe Asachi. Din păcate, n-a durat foarte mult, pentru că, cum discutam venind în drum spre televiziune, Asachi era deja pe calea unei gândiri mai conservatoare, mai de dreapta, și el era mai exploziv cu Gogălnicianu, mai direct, astfel încât numai după 5 numere alăuta românească a încetat să mai apară, el a luat inițiativa de a da naștere unei alte publicații, așa cum avea să fie prea cunoscuta și celebra Dace literară. Iată, arăt la cameră această scurtă istorie a presei române, scrisă de istoricul Marin Badea, invitatul meu din această seară, o apariție din anul 2004. Este produsul unei activități didactice, adică am predat acest curs la o universitate particulară, care, între alte facultăți, avea și pe aceea de jurnalism economic. Sigur, am dus-o numai până la momentul 1989, după care, nemai susținând cursul ca atare, a rămas în forma. E mai bine că intrați în diverse polemici. Bun, revenind la Mihail Cogălnicianu, el depășește totuși această fază de jurnalism, dar o reia, în părerea mea, opera sa culturală fundamentală, și anume oratoria. Fără îndoială, Mihail Cogălnicianu este de fapt cel mai mare orator din istoria României. În anii 70-80, Academia Română a făcut un efort extraordinar scoțând acea ediție a operelor lui Cogălnicianu, oratoria lui încadrându-se în vreo 10 volume, dacă nu mă înșel. În 10 volume format mare. O operă extraordinară, fiecare dintre aceste discursuri fiind în sine o operă. Deci ceva care rămâne pentru cultura română, una din paginile sale remarcabile, absolut remarcabile, oratoria lui Cogălnicianu. Vedeți că discursurile lui, cum a fost de pildă cel din adunarea ad hoc a Moldovei,
cel care a fost o adevărată pledoarie pentru cauza eliberării țăranilor. El însuși se mândrea mai târziu cu acea formă, totuși cu totul deosebită, vrând să impresioneze efectiv auditoriu, când a pledat pentru acceptarea proiectului de lege rurală. Știa că nu va fi acceptat și avea să urmeze după aceea lovitura de stat binecunoscută de la 2 mai 1864. Sigur, din multe puncte de vedere, o acțiune îndrăzneață, pusă, sigur, de comun acord cu Alexandru Ioan Cuza. Și dar benefică, spunem, foarte multe puncte de vedere. Gândit amândoi că, fără o acțiune în forță, pentru a înlătura Parlamentul, care era constituit doar din, în cea mai mare parte, din reprezentanței marilor proprietari, nu se putea realiza reforma ca atare. I s-a și spus, a și intrat în istorie sub această denumire de la 2 mai. Sigur, care în optica celor care i-au dat și acest cognomen, era unul care să-l înfiereze, să-l acuze că a încălcat democrația și mai ales ar fi încălcat Convenția de la Paris. Ar fi sfidat. Ceea ce era adevărat. Era adevărat. Sfidând, ca să spunem așa, protectoratul celor 7 mari puteri. Da. Dar a fost de o abilitate aparte și Cogălnicianu și Cuza. Alexandru Ioan Cuza, pentru că lovitura ca atare de stat a fost acceptată prin plebiscit de populație, de oamenii care să nu se puteau duce la vot. Regimul autoritarist instituit a reușit ca într-un an și ceva să introducă cele mai importante reforme. Și dacă ne uităm ce a urmat după căderea lui Cuza și aducerea lui Carol, pe primii ani reprezintă mult mai puțin, aproape primii 7-8 ani, nu s-a făcut nimic față de ceea ce s-a realizat în această perioadă după lovitura de stat. Păi, chiar nimic nu, dar s-a continuat, de pildă, în rind de melc, punerea în, mai departe, în aplicarea legii reformei rurale. Bine, și preocupările au fost pentru aducerea capitalului străin și... Da, și pentru modernizarea... Da. Unora sau altora dintre instituții, cum ar fi de toate armata. Armata. Da. Mă rog, o modernizare care s-a nimerit să fie bună atunci. Adică achizițiile, ca și acum, de armament, de astea, s-au dovedit benefice în timpul războiului de independență. Păi, da. Și sigur, nu numai atât. Pentru că spiritul modernizării, în modul de a vedea lucrurile al lui Cogălnicianu, al lui Cuza, s-au văzut și în alte domenii, cum ar fi, de pildă, crearea primei instituții de credit. Sigur. Cecul. Cecul. Cum ar fi, de pildă, curtea de conturi, cum ar fi introducerea codurilor penal și civil sau codurilor lui Napoleon, pentru că din 1843 fusese adoptat codul comercial din 1807, tot după modelul francez. Sau contribuția cu totul deosebită a lui Cuza și implicit a lui Cogălnicianu în domeniul reformei învățământului. Bazele au fost puse efectiv pe ceea ce se realizase în acest domeniu prin legea instrucțiunii publice. O lege atât de bine întocmită, atât de concordantă cu exigențele pe care le emana societatea românească, încât timp de 34 de ani legea instrucțiunii publice n-a suferit nicio modificare.
spre deosebire de vremurile noastre, când mai avem până să se împlinească 30 de ani de la evenimentele din decembrie și legea referitoare la educația națională a suferit N modificări. Cu toate că aproape că fiecare ministru a ținut, din orgoliu sau mai știu eu din ce alte motive, să aducă câte ceva. Să nu murdărim imaginea lui Cogălnicianu cu oamenii mici din ziua de azi. Nu maculăm, dimpotrivă o scoatem în evidență, prin comparație. Pentru că, în virtutea acelei legi, a fost structurat învățământul pe toate cele 3-4 nivele. În 1860 fusese creată Universitatea de la Iași, în 1864 cea de la București, plus diversificarea din mers a învățământului superior, de pildă, pe domenii fundamentale și întâi de toate accentul care s-a pus, de pildă, pe crearea și dezvoltarea învățământului superior medical. Meritul fiind, sigur, în mare măsură a lui Carol Davila. Aici, e clar, dar în mediul legislativ creat în vremea celor 7 ani, să zicem, de domnia lui Alexandru Ioan Cuza. Și nota bine, perioadă, apropo de educație, de ministerul acesta al instrucției publice, perioadă de mari frământări datorată unor curente diverse care în perioada respectivă încercau să revoluționeze până și limba, nu? Mă refer aici la puriști. Și din punctul acesta de vedere, Cogălnicianu are contribuții semnificative, mai ales în perioada când s-a exprimat ca ziarist sau ca investitor așa în acest domeniu, fiindcă el însuși a fost un apărător efectiv al limbii române în sensul păstrării, ca să spunem așa, spiritului ei. S-a pronunțat, de pildă, împotriva invaziei de traduceri că se făceau din limba franceză cu precădere sau din limba germană, dar oricum, cum spunea el, nu reprezintă spiritul național românesc. Sau, revenind, de pildă, la programul pe care l-a fixat el, îndeosebi pentru literatură, prin odată cu apariția Dacii Literare, da? Atenția pe care a acordat-o valorificării folclorului românesc, atenția pe care a dat-o dezvoltării conștiinței istorice românești, publicând Arhiva Românească, de pildă, publicând binecunoscuta colecție de cronici și letopisețe, pe care a dorit efectiv să o pună în valoare și a și pus-o în binecunoscutele 3 volume, și diversele sale evocări, ca să nu mai vorbim din punctul de vedere al conștiinței sale istorice, de celebra deschidere, lecție de deschidere a cursului de istorie națională la Academia Mihăileană din Iași în 1843. Motivația pe care o pune el în evidență. Mi se mai aproape personalități ca Ștefan cel Mare, Mihai Viteazu, decât, eu știu, Alexandru cel Mare, lupta de la Salamina, pentru mine lupta de la Războieni, fiind mai aproape, adică o vibrație a unei conștiințe istorice extrem de fertile, extrem de înalte, extrem de convingătoare prin produsele ei nemijlocite, care poartă numele celui care avea să devină unul dintre cei mai mari oameni politici ai epocii moderne. Vreau să citesc așa din punctele acestei înșiruiri de care vorbeam și aș vrea să le comentăm un pic așa, pentru că am încercat să sintetizez. Am început cu anul, am spus că a fost unul dintre vizionarii Revoluției de la 1848, reușind, alături de Vasile Alexandrii, Ion Ghica și Dumitru Brătianu, să atragă de partea română sprijinul marilor puteri. Și cred că ei sunt cei 4 care au reușit să facă asta. Bun, sigur, și Rossetti prin relațiile de la Paris, dar... Și Bălcescu, care era acolo la Paris și care au reușit să atragă atenția, de pildă, asupra lor, a primarului Parisului, Boucher,
pe care public, așa, le ura să fie purtătorii de standard ai Revoluției până în estul Europei, cum avea să și fie. Celebra declarația lui Jules Michelet. Nu, dar primarul Parisului era, era acolo în toate evenimentele. Și prin Lamartine, care a ajuns ministru de externe. Au contat foarte mult revoluționarii români pe ajutorul Franței republicane, pe ajutorul Franței revoluționare. Din păcate, odată cu evenimentele de la Paris din 22, 23, 24 iunie și cu înfrângerea cu măcelul făcut de generalul Cavaignac, guvernul de la Paris s-a desolidarizat, s-a lepădat de promisiunile făcute și când românii au cerut ajutor, n-a prea mai venit din partea Franței, fiindcă Franța era interesată ca marile puteri, inclusiv Anglia, care era conservatoare, mă rog, cu structurile ei. Bineînțeles, și cu interesele, și cu interesele extrem ei. Extrem de bine urmărite. Încât Revoluția la noi, cum bine se știe, a fost înfrântă ca urmare a intervenției, în exclusivitate, ca urmare a intervenției Rusiei țariste și porții otomane. Mă rog, în Transilvania și Imperiul Habsburgic. Da, sigur. Așa. A avut un rol determinant în nominalizarea lui Alexandru Ioan Cuza ca domnitor. Stați un pic. Acolo, printre candidați, ca să fie ales ca domn, a fost și Cogălnicianu și el își dorea să fie și Vasile Alexandri. Și primul a fost Costache Negri, care și renunță. Da, dar a avut câștig de cauză Alexandru Ioan Cuza, întâi de toate pentru că protestase vehement, public, vis-a-vis de acțiunea lui Vogoride de a măslui voturile, adică o meserie care conduce până în zilele noastre. Că tot avem noi o comisie de anchetă vis-a-vis de alegeri. Nu s-a dizolvat. Mă rog. Așa, și trebuie raportul ei să fie pus în discuția Parlamentului și se va vedea acolo ce va ieși la dezbateri, la vot, dacă vor fi. Și el a protestat, da? Și-a dat demisia din funcția pe care o avea de părcălav acolo la covorul lui, iar protestul lui a avut un ecou cu totul și cu totul deosebit. Întâi de toate, sigur, în Moldova. Dar prelungit și în țara românească, ba, până și dincolo de hotare. Și aceasta i-a conferit o anumită aură de om consecvent, intransigent. Și nu uitați, el avea să fie, în momentul unirii, comandantul armatei. Era un instrument care conta, fără doar și poate. Mai fuseseră și alți candidați din partea boierimii conservatoare. A reușit să concreze, vorbesc de Cogălnicianu, ca premier cu marele, dar dificilul Alexandru Ioan Cuza, realizând reformele ce vor sta la baza tânărului stat modern și sunt și astăzi pentru unele instituții fundamentale, cum ar fi parlamentarismul. Că vorbeam de imunitatea parlamentară. Ea apare în platforma statutului lărgit al Convenției de la Paris. Da. Apare chiar acolo menționat, acum, exact în aceeași formă care este și astăzi. Asta e adevărat, dar se creaseră, adică parlamentarismul la noi se poate spune că e legat și de adunările obștești, de pildă, prevăzute în regulamentele organice, că erau lăsate de către consulii Rusiei și reprezentanții porții otomane să funcționeze bine, nu erau, nu că era iarăși bine, știți? Dar ar merita de pildă. Sigur că s-a scris o istorie a Parlamentului, poate scrie și altfel de istorie. Sunt punctele care au fost puse atunci în vedere și sigur au în vigoare și astea sunt valabile și astăzi. Erau și prevăzute în
Constituție, proiectul de Constituție. Un proiect de Constituție, da, da. Care, așa cum bine se știe, a fost... Așa. A slujit ca operă de viață reforma agrară, inclusiv legea rurală. Iarăși o... Prin legea rurală s-a realizat reforma agrară. S-a realizat reforma agrară. A fost o finalizare, da. Practic, da. A pus în practică secularizarea avelor mănăstirești, mai ales a celor supuse străinătății. Nu, acolo... Și de atunci... Mai schimbarăm două vorbe înainte de a intra în... Acolo o dibăcie politică cu totul deosebită. Probabil că, întâi de toate, cel care a gândit-o a fost Cogălnicianu în calitatea lui de prim-ministru. În sensul că trebuiau aduse în economia românească sau readuse în economia românească averile mănăstirești închinate celor de la Athos și așa mai departe. Reprezentau foarte mult. Suprafețe enorme, exact. Ele aveau conștiința clară și Puza și Gogălnicianu că supuse secularizării averile mănăstirești închinate vor provoca proteste. Sigur, întâi de toate de la puterile, din partea puterilor garante și cu precădere din partea uneia dintre aceste puteri garante, respectiv Poarta Otomană. Dar trebuia corelată această acțiune și cu starea de spirit a reprezentanților marilor proprietari, care dețineau majoritatea. Exact. În... Și practic prima stare din ei era formată biserică și... Din acest punct de vedere, elementul de dibăcie politică, cum îi spun eu, a fost acela că, probabil la propunerea lui Cogălnicianu, s-a venit cu un proiect de lege care prevedea trecerea în proprietatea statului atât a mănăstirilor închinate, da, închinate, cât și a celorlalte. Da. Vedeți, dumneavoastră, un element de prelungire istorică, eu personal îl găsesc aici. Dacă vă aduceți aminte, solicitările episcopului sau mitropolitului Piman. Da, sigur, dar eram în parlament atunci. Dar știți de ce le-a cerut el? Peste 100.000 de hectare. Dar știți de ce le-a cerut el? Pentru că acelea n-au fost supuse reformei agrare din 64, fiindcă erau în cadrul Imperiului Habsburgic. Și ele n-au fost, deci, bun, trecute în proprietatea statului. Dar nici în proprietatea bisericii n-au fost. Nu, ei doar l-au avut în administrare. Nu, erau în proprietatea bisericii. Vă spun că am citit cu mare atenție și din tot parlamentul acela există un singur parlamentar care a votat în permanență la toate articolele împotriva acelei retrocedări și acela sunt eu. Deci la fiecare articol este votul meu împotriva. Neștiind că Pimen se află în sală, că nu știu, mi-ar fi fost un pic jen așa după aia, zice, când l-am văzut că iese după aceea la microfon și mulțumește chiar și celor care au votat împotrivă, pentru că a spus Pimen, asta este democrația, mi-a fost așa un pic, zic, mă furisește popa. Nu, dar ei au fost, ei nu aveau o bază legală, nu există nicăieri un document prin care ar fi fost proprietari, ci numai în administrare l-au avut. Vă spun nu că asta... Pentru că venea din Evu Mediu. Nu. Păi nu există documente în sensul ăsta și vă spun din expunerea de motive de la Parlament. Nu, nu. Vă spun deci ei n-au fost în stare să aducă pentru că altfel n-ar fi fost o problemă. În fine. Bun. Trecând peste asta, însă, biserica de atunci are și această facilitate și anume scutirea de plata impozitelor și o anumită subvenție de la stat. Pentru că s-a făcut o convenție atunci între guvernarea Cogălnicianu-Cuza și biserică, în schimbul acestor averi, să fie scutită biserica de impozite și de asemenea să aibă niște... Păi nu mai avea pe ce să pună impozitul. Păi mai aveau tot, aveau activități economice, aveau, deci nu. Alea erau altceva. Păi da, pe asta se bazează ei acum, când cer și cer cu justeție. Biserica nu poate avea același regim ca o întreprindere. Pentru că asta a fost și înțelegerea la vremea respectivă, stabilită de Cuza. Bine, dar lucrurile mai evoluează în istorie. Mai evoluează, dar în fine, unele sunt,
Mai bine să nu evolueze câteodată. E, depinde. Haideți să, că nu mai, uite, am ființat Curtea de Conturi, ceea ce am spus. Da. Sistemul bancar prin Casa de Economii și Consemnațiuni. Legea privind organizarea puterii armate. Armatei, poza personală, i-a acordat o atenție foarte mare, explicabil firesc, și firesc. Din punctul de vedere al carierei sale. Legea electorală. Un alt fundament al democrației moderne. Da, dar legea electorală, în bună măsură, a fost strâns legată de Convenția de la Paris. Dar, sigur, odată cu adoptarea Constituției, s-a adoptat o nouă. Dar o lege electorală, cum să spun eu, nedemocratică, cu patru colegii, cu votul din partea celor mulțimi a țăranilor care nu știau carte, votul indirect și așa mai departe. În plus, Constituția din 1866, sigur, Cuza fusese înlăturat, dar proiectul ca atare fusese făcut în societate ca atare și de care avea să profite Carol I. Puterea executivă avea și atribuții în domeniul legislativ. Adică cum are și acum, de fapt? Domnitorul Carol... Mascate. Ordonanțele ce ori fi. Nu, dar domnitorul avea drept de inițiativă legislativă. Dincolo de faptul că avea și puterea de a respinge ceea ce nu i-ar fi convenit. Mai departe, legea instrucțiunii publice de care ați vorbit, codul penal și codul civil. Am amintit și de asta. A participat la actul de independență al Principatului Unite, plebiscitul și noua Constituție, votată statutul dezvoltator al Convenției de la Paris, primul act politic, așa l-am numit eu, primul act politic major la care au invitați să participe românii. Vorbesc de popor. Și cred că ăsta a fost primul, mă rog, nu, și din Vanele ad hoc. Cogălnicianu, când s-a adoptat Constituția, nu mai era în Parlament. La alegerile din primăvară i-au invalidat în calitatea lui de prieten al lui Cuza, i-au invalidat în două rânduri alegeri. E, acum urmează cele două probleme social-demografice cumplit de grele, cum scrie aici, mai dificile decât orice altă problemă de acest gen cu care s-a confruntat vreun conducător vreodată. Problema țigănească, adică a robilor recent eliberați, și problema evrească, adică a masivei migrații evreiești prin zona de nord-est a... Imigrație. Cum? Imigrație. Nu, am spus a migrației. Da. Evrești prin zona de nord a țării. Deci două chestiuni absolut dificile, pentru că pe lângă chestiunea, mă rog să spunem așa, emancipării, a introducerii în societate și a emancipării implicit a foștilor robi, apărea problema aceasta evreilor extrem de dificilă, pentru că și atunci, ca și acum, dar mai ales atunci, era vorba de menținerea unor obiceiuri ale acestei etnii, de acceptarea de către societate a acestor obiceiuri care veneau ei și viceversa a comunităților evreiești de a accepta situația din România. Plus dezechilibru demografic creat extraordinar, nu? Că erau de vreo 5 ori mai mulți în zona respectivă decât în restul țării. Enorm de mulți și mai mulți decât, mult mai mare decât media europeană. Ceea ce punea probleme. Această migrație a evreilor a fost determinată întâi de toate de persecuțiile la care erau ei supuși în Rusia și respectiv în Imperiul Habsburgic, în Galiția mai ales. Dar la noi au găsit, n-aș zice ospitalitate în adevăratul sens al cuvântului, dar o îngăduință cu siguranță au găsit, că s-au putut stabili, e drept, cu precădere în orașe care poartă și astăzi unele dintre ele amprenta acelor vremuri, mă gândesc la Dorohoi, la Iași, și așa mai departe. Apoi, sigur, din punctul meu de vedere, era firească și zbaterea lor a evreilor. Întâi de toate să își găsească mijloace de existență ca atare. Nimeni nu contestă asta. S-au dus în domenii din astea un pic mai sofisticate pentru vremea respectivă. Dar pentru un stat tânăr, era România, reprezenta o problemă.
implementarea acum, și mai mult, vedeți? Acum mai trebuie luat în considerație ceva. Că unii dintre ei, sigur, plecați din motivele care spuneam, da, probabil și din alte motive, unii dintre ei se bucurau de protecția unor puteri străine, îndeosebi a Rusiei. De pildă, mari arendași din nordul Moldovei, Kaufmann, Fischer și așa mai departe, se bucurau de protecția asta. Iar alții dintre ei, surprinzător, se bucurau de pildă de protecția Austriei Habsburgi și după 1864-67 Austro-Ungarii. În această situație erau și alți supuși străini, asupra cărora noi, istoricii, nu prea ne-am oprit. De pildă, comunitățile britanice sau de englezi, da? Comunitățile de armeni și altele. Adică vreți să spuneți că erau niște pârghii prin care marile puteri acționau asupra statului și care le puteau folosi oricum în momente oportune. Le puteau folosi pentru că au fost începuseră să fie create tot soiul de societăți, de înțelegeri. Deci o problemă extrem de spinoasă și dificilă, pentru că statul român, spre deosebire de alte state, inclusiv venerata noastră Franța, a încercat să le rezolve democratic. Democratic, bun, chiar în paradigma perioadei respective. Dar nu se compară atitudinea statului român în orice perioadă față de altor state, o atitudine benevolentă față de minorități. Totdeauna s-a întâmplat asta și inclusiv atunci. Nu, dar dreptul de pildă de împământenire a evreilor a fost putut fi câștigat de către ei abia după Congresul de Pace de la Berlin, când prin intermediul Uniunii Internaționale a Evreilor s-au făcut presiuni. Acolo la Congres, prin intermediul Germaniei și prin intermediul Franței, ca să se schimbe Constituția. Bun. Și să li se asigure un statut de egalitate. O altă chestiune pe care aș vrea să o discutăm, că uite, ne apropiem de final, este vorba de reorganizarea Dobrogei. Dobrogea, care a fost, mă rog, câștigată, să spunem, în urma războiului de independență, readusă în granițele Firești, de pe vremea lui Mircea cel Mare, este reorganizată de Mihail Cogălnicianu, el pune bazele acestei restructurări. Da, pentru că a avut și un interes personal. Mă rog. Deci ca om de stat, fără îndoială că a acționat în sensul în care dictau cerințele epocii. Dar el s-a dovedit acolo vis-a-vis de Dobrogea un foarte harnic, priceput și eficient om de afaceri. A cumpărat circa 3.000 de hectare de pământ pe care aveau să fie puse în valoare de-a lungul timpului. Dar legat de Cogălnicianu și Dobrogea, ar mai trebui scotocit așa prin arhive, pentru că există așa o, la nivel de zvonistică de mai multă vreme, că ar fi fost o înțelegere între el și ministrul de extern al Rusiei, apropo de pretenția Rusiei de a include, cum s-a și întâmplat, de a reinclude în granițele ei cele trei județe, Cahul, Bolgrad și Ismail. Fiindcă, după unele mărturii memorialistice, de ordin memorialistic, când Brătianu, avându-l alături pe Cogălnicianu ca ministru de externe, a fost primit totuși în fața Areopagului Păcii de la Berlin, să-și spună un punct de vedere, prin memoriul pe care l-a prezentat reprezentanților marilor puteri, el a protestat, cum era și firesc, și a protestat pe un ton vehement și ar fi fost oprit de reprezentantul Rusiei. Păi de ce protestați? Că doar ne-am înțeles cu domnul Cogălnicianu. Adică în schimbul... Și totuși, mare protest.
Testul apare la Mândurora, așa este menționat de istorie. Da, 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 da. Și al lui Brătianu și al lui Cogălnicea. Așa este, așa este. Deci, dar de aceea vă spun că nu e riguros. Nu e riguros stabilită chestiunea asta. Cert este că Rusia și-a motivat pretenția și pe faptul că a recunoscut Dobrogea ca parte integrantă a României, rămânând un fel de conflict așa prin timp, cum să se despartă apele în zona deltei, știți că sunt... Bine, ei ar fi dorit atunci, știu că doreau și permanent permisul acela de liberă trecere armatei, deci intenția lor... Și în 1904... Bine, rușii mai fusese, mai stăpâniseră direct gurile Dunării, până prin... Adică după congresul de la... din 1815, congresul de la Viena și... Când s-a creat Comisia Dunării și intenția Rusiei era vis-a-vis de Imperiul Otoman de să aibă acces și să se poată... să controleze gurile Dunării. Să controleze și în felul ăsta, până la urmă, să sufoce Imperiul Otoman. Un fluviu european așa de... Sunt documente deosebite ale armatorilor, ale negustorilor englezi care se plângeau ce pățeau ei acolo cu autoritățile rusești când vreau să intre pe... Nu pot fi chiar așa niște surse sigure, pentru că, așa cum spuneau, au avut și intereselor. Maestre Marin Badea, vă mulțumesc mult pentru prezența la această emisiune. Am trecut în revistă, pe scurt, cât am putut de mult istoria lui Mihail Cogălnicianu, această figură absolut remarcabilă și așa cum l-am numit eu personal, un părinte al României moderne. Săptămâna viitoare vom face o incursiune alături de Lidia Vadim Tudor în istoria acestui mare contemporan al nostru, Corneliu Vadim Tudor. Deci va fi și atunci o emisiune deosebită. Vă mulțumesc, o seară bună!